Poftiți! Faceți loc! Faceți loc! Faceți loc, vă rog! Poftiți, domnule judecător! Poftiți și iertați înghesuiala! Dar știți, e zi de târg, lume multă, înțelegeți, nu-i așa? Faceți loc, vă rog! Faceți loc! Poftiți, domnule judecător! Mare lucru nu e, știți? Târg mic! Mai mult fructe și păsări, vite și ouă! Faceți loc! Faceți loc, vă rog! Poftiți! Pe aici, domnule judecător! Vite și noroi! Niciun sistem! Ce priveliște dezgustătoare! Întocmai, domnule judecător, aveți dreptate, dar știți, înțelegeți... Presupun că e foarte multă dezordine pe aici. Poliția ar trebui să ia măsuri? Să ia, dar sunt singurul polițist în toată localitatea, domnule judecător. Nu știu, districtul a fost neglijat în mod rușinos. Dar întorc eu foaia! Întorceți-vă. Când eram în insulele Andaman, sistemul meu n-a dat niciodată greș. Da. Fac eu ordine pe aici. Ce are femeia aceea pe tarabă? Știți, înțelegeți, mere de obicei și dulciuri. Vezi, dacă nu sunt pitite pe dedesubt, niscaiva mărfuri fără autorizație, băuturi spiritoase sau altceva. În insulele Andaman se eschivau de la impozitul pe sare. Ai alcool, doamnă Tarpi? Nu văd alcool aici, nici sare, domnule judecător. Cunoști bine orașul ăsta, femeie? Mere, un penny jumătate duzina înălțimea voastră. Femeia asta e cam surdă, domnule judecător. Ia merele de la... Domnul te întreabă dacă cunoști orașul. Cum? Orașul nostru. Este judecătorul cel nou, doamne Darby. Nu mai să trăiți înălțimea voastră, îl cunosc, cum să nu-l cunosc, vai de mine. Cu ce se îndeletnicesc oamenii pe aici? Îndeletnicire? Păi ce îndeletnicire să aibă lumea pe aici, decât să se amestece în treburile altora? No, vreau să spun ce meserie au. Nici o meserie înălțimea voastră, niciuna, decât să flecărească. Păi ce ar putea să facă? Femeia asta îmi pierd timpul de pomană. Oameni săraci, proști, domnule judecător. Știți, înțelegeți, mai mult proști. Da, înțeleg, dar ăla care fumează pipă, cine e? James Ryan, înălțimea voastră. V-a văzut și s-a speriat. Uite-l cum a luat-o la sărătoasa. Știți, înțelegeți, mai mult proști. Fumul din pipa ăstuia pare cam verde. Cultivă desigur tutun fără autorizație. N-ar strica să-mi aduc telescopul în districtul ăsta. Da. Hai să mergem la poștă să telegrafiez după el. Mi-a fost de mare folos în insulele Andaman. Pe aici e poșta. Sistemul Pe aici e meu. poșta, domnule judecător. Poftiți, faceți loc. Faceți loc, vă rog. Ce ghinion pe mine, Doamne, să-mi cotrobăiască polițaiul John Marden prin toată taraba, numai ca să facă pe grozav în fața noului judecător. Bună dimineața, domnul Tape! Bună dimineața, Bartley Fallon! Bună dimineața, Mary Fallon! Ei, Bartley, azi n-ai de ce să te plângi. Toți spun că piața a fost bună. N-a fost o piață bună, doamnă Tape! Cum? N-a fost o piață bună! Toate au mers aiurea! Dacă nu te aștepți la mai mult, capeți mai puțin. Așa mi se întâmplă întotdeauna. Orice am de vânzare se ieftinește și orice am de cumpărat se scumpește. Dacă e să cadă vreo nenorocire pe lumea asta, atunci pe mine cade. Ca un câr de cior pe câmpul pustiu. Nu-i așa, dragă Mary? Mai dă-le încolo de nenorociri, Bartley. Ascultă-l! Da. Ascultă-l mai bine pe Jack Smith, roșcovanul care vine încoace cântând. Pe semne că se duce să-și strângă fânul de și-a luat furca aia mare cu el. Cu siguranță că la fân se duce. Auzi cum cântă, cu ce foc, săracul. Ar fi un cântec frumos dacă l-aș putea auzi cum trebuie, dar... Îi spune femeia roșcovanului. Știu eu bine, cântecul ăsta e cu tul. Dar nevastă ta unde e Jack Smith? Vă spun bună ziua, doamnă Mary, și dumneavoastră, domnule Bartley. Și dumitale, doamnă Tarpey. Bună ziua, bună. Nevastă mea ziceți, a spălat rufele. A spălat rufele, doamnă Tarpey. Bine.
Le-a întins pe gard și nu îndrăznește să le lase acolo, cu toți căldărarii ăștia care trec spre Bâlci. Eu sunt în trecere pe aici. Vreau să mă duc la locul pe care l-am contractat pentru fân. Azi împărțim pământul măsurându-l în pași. Pare să fie o zi bună, domnule Bartley. N-apucați voi să împărțiți azi fâneața. De ce? Până de seară o să cadă ploaia pe ea, ca și pe a mea. Rare ori se întâmplă să pornesc la drum fără să cadă ploaia înainte de a-mi găsi eu vreun adăpost. Părerea mea, Bartley, este că ar trebui să porți pe cap în loc de pălărie o găleată găurită, așa încât să nu te mai plângi fără să ai de ce. Hei, Jack, Ia te uite, ia pe tânăra lui Pat Ryan. S-a năpustit peste voi lui Shaughnessy. Nu te speria, Pat, îți dau eu o mână de ajutor. Mă duc să-l ajut. La revedere la toți. La revedere, Smith. La revedere. Ei, e timpul să mergem și noi acasă, dragă Bartley, nu? Da. Uite, tot ce am cumpărat am pus aici în coș. Ia te uită! Jack Smith și-a uitat furca. O să aibă nevoie de ea. Jack Smith! Ai luat-o prin mulțime. Du-te, uite după el, Bartley. O să aibă nevoie de furcă. Da, am să-i o duc. Aici nu e un loc sigur. Dacă vreun coș de răsturnat în piața, apoi acela nu poate fi decât al nostru. Doamnele îndemânate, mai ia peste coș. Vorbește atâta de nenorociri că, uite. Ia uite cum se rostocolesc. În toate părțile. Paharele astea de ou și cele două pungi cu zahăr au pestit și ele. Dumnezeu să ne ajute, doamnă Fallon. Ce s-a întâmplat cu coșul dumitale? Chiar bărbatul meu cu stângăcia lui l-a răsturnat. Și nici nu s-a mai uitat înapoi. Aleargă ca un nebun cu furca lui Jack Smith. Tot timpul face așa. Își lasă treburile lui pentru alții și nu se uită niciodată înapoi. Uite, tot zahărul s-a risipit. Iar el nu se bea ceaiul fără zahăr. Acum trebuie să mă duc înapoi la prăvălit să cumpăr altul. Halal câștig pe ziua de azi. Vezi că îmi răstor și tu toate lucrurile astea pe care abia le-am adunat. Dar ce e cu tine, Tim Casey? Unde e Bartla? Doamne Fallon, am o vorbă cu el. Mi-era teamă să nu s-a fi dus acasă. Mai bine s-ar fi dus acasă. De ce? Era mult mai bine dacă s-ar fi dus acasă de la Bâlci. Sau dacă n-ar fi venit deloc. Unde să fie? Unde? A luat-o în sus după Jack Smith cu o furcă. Cu o furcă? La revedere, doamne Talapi. Să mai aibă în pasă. Cu o furcă după Jack Smith. Nemaipomenit. Ai auzit vestea, doamnă Terpi? N-am auzit nicio veste, Tim Casey. Pe semne că s-a iscat vreo ceartă între Jack Smith și Bartley Fallon. Și se pare că Jack a luat-o la sănătoasa, iar Bartley s-a luat după el cu o furcă, doamnă Terpi. Nu mai spune. Ei, dar știi că nu le-a trebuit mult. Nu sunt nici 10 minute de când erau amândoi aici. Bartley se ducea acasă și Jack la funeață. Eu arajam merele împrăștiate de Joe Maldon, polițaiul. Și când m-am uitat din nou împrejur, Jack Smith dispăruse. Așa. Plecase și Bartley Fallon, iar coșul doamnei Fallon era răsturnat pe jos. Aici? Ce-i aici? Da. 2 pungi cu zahăr colo, paharele de ouă dincolo. Dar din ce s-au luat? Mare pacoste și surzenie asta. Să n-aud eu din ce s-au luat. Stai puțin să-i spui și lui James Ryan. Se tot învârtește pe aici, el e vecin cu Bartley și așa. Mare păcat să nu afle. Domnule Ryan! Afurisită pacoste, Dumnezeule, într-o zi ca asta. Dar cine ar putea ști adevărul? Precis, Sean Orley și doamna Tali, pe care îi văd venind încoace. Ați auzit vestea? Veniți? Jack Smith și Bartley Fallon s-au luat la ceartă. Și Jack a răsturnat coșul doamnei Fallon în mijlocul drumului. Iar Bartley l-a atacat cu o furcă. Jack a șters-o și Bartley s-a luat după el cu furca. Cum nu se poate? Dar priviți, zahărul e încă pe drum, uitați-vă. Nu mai spune! Ciudat! Bartley Fallon e un om atât de liniștit. Pe mine nu mă miră deloc. Uite însă pe James Ryan și pe doamna Tappy se întorc înapoi. Doamna Tappy! Grozavă veste mi-ai dat, doamnă Tappy. Presupun că din cauza asta s-au întors polițaiul și judecătorul. M-am mirat când i-am văzut pe ei. Ce spui, Ryan? Poliției pe urmele lor? Probabil că Bartley Fallon l-a jignit foarte rău pe Jack. Nu s-ar fi luat ei la bătaie așa de florile mării. De ce să nu-l fi jignit? Au fost omorâți oameni cu o armă, dar minte cu o furcă. Așteptați să dau o fugă până la barul lui Chini să-i spun și lui vestea. Alerg și eu să-i povestesc vărului din
întâia lui Jack Smith, care e acolo lângă biserică. Doamna Tarpy, iartă-mă și pe mine. Mă duc să povestesc la câțiva vecini pe care îi văd pe drum. Hai, Sean! Nu merg numai decât, trebuie să le dau de știri celor de pe pajiște. Stai. Sean Early, spune dacă n-ai văzut-o cumva pe soția lui Jack Smith, roșcovanul, pe Kitty Carey. Ba da, întindea pe gard rufele la uscat. Nu-i așa, doamnă Tarpy? Ce ai spus că făcea? Așternea pe gard un cearceaf. Cearșaf? Eu am plecat, Bridget. Stai. Cearșaf? Mergeți! Duceți-vă repede, copii! Repede! Dumnezeule, ce putem face? Așternea un cearșaf așa cum e obiceiul pentru morți. Dumnezeu să aibă milă de noi. Jack Smith e mort. Iar nevastă să așternea un cearșaf pentru mormântarea lui. De ce nu mi-ai spus asta mai devreme, Sean Early? Oh, mare pacoste și surzenie asta. Jumătate din omenire ar putea să moară fără ca eu să știu. Oh, sărmanul meu, Jack Smith, se ducea la munca lui cu atâta plăcere și tragere de inimă. Și acum să zacă întins pe pământ în plină zi. Ce spui de asta, Tim Kenzie, ce spui? Ai aflat? Ce e, doamna Tarpy? S-a mai întâmplat ceva? Sărmanul meu, Jack Smith. L-a răpus Bartley? Bietul om A fost omorât. întins în cei 5 acri de fâneață. Dumnezeu să aibă milă de noi, dar e adevărat? Și femeia lui a așternut un cearșaf pentru mort. Dar cine ți-a spus? Cred că îl vor priveghea ca pe oricare altul. Dar liniștește-te, liniștește-te, doamna Tarpy. Liniștește-te, ai răbdare. Uite că vin toți, și doamna Tare, și James Ryan, și Sean Early. Stai să vedem ce spun și ei. S-a stârnit mare vâlvă prin tot bâlciul. Mare nenorocire, doamnă Tarpy. Doamne, rece și mort. Și eu am fost poate ultima cu care a vorbit astăzi. Ești sigur, dragă Ryan? Dumnezeu să ne ajute, doamnă Tarpy. A murit Tim Kenzie. E mort fără îndoială. Și nevastă sa face priveghi. Tu ce știi, Sean? Păi ce să știu? Cred că Bartley Fallon ăsta are prea multă otravă în el. Nu-i așa, Bridget? Fi sigur că a avut el vreun motiv. Altfel, de ce n-ar fi omorât? La urma urmei, din ce a pornit cearta, doamnă Tarpy? Zău, dacă știu! Uite, ultima oară când i-am văzut, Bartley Fallon stătea aici. Uite aici, liniștit, și l-asculta pe Jack Smith, care cânta Femeia Roșcovană. Știi cântecul ăsta, nu-i așa, Bridget? Ba bine că nu. Așa. Ai auzit Tim Kenzie? Da. Ați auzit Sean Early și James Ryan? Totul a pornit de la Femeia Roșcovanului, de la Kitty Carey. Din cauza ei s-au certat. Vezi, dragă Sean? Pe semne că s-au întâlnit în fața casei, iar bărbatului i-o fi dat careva de veste. Nu-i așa, Tim? Eu n-am știut până acum că Bartley Fallon se avea bine cu femeia lui Jack Smith. De unde să știi? De unde să știi? Doar nu erau să o trâmbițeze în gura mare. Dacă nici doamna Fallon n-a știut, dacă eu care stau alături de ei n-am știut și dacă nici Jack Smith n-a știut nimic, păi de unde era să știi tocmai dumneata din chestie? Acum să se descurce cum o putea Bartley Fallon și să-i poarte de grijă și femeii Roșcovanului. Cum să-i poarte de grijă? Că milă n-o să-i fie nimănui de ea în toată parohia, nu-așa? Doamnă Tarpy, ce nenorocire ne-ai povestit astăzi. Păi dar cum să-i poarte de grijă? Are și el nevasta lui, nu? Doar nu o să se lepede de credință ca să se căsătorească cu ea într-o biserică protestantă. Tu știi foarte bine, Ryan. Da, ar fi mai ușor să se căsătorească cu ea dacă ar duce în America. În America se poate, nu-i așa, Sean? Asta așa e. Probabil că în clipa asta se pregătește să plece în America. Când veneam încoace, l-am văzut pe judecătorul cel nou și pe Joe Malden, polițaiul, ducându-se la poștă. Se grăbeau. Cu siguranță că se duceau la telegraf ca să-l oprească pe Bartley Fallon la doguri în Queenstown. Doar ai văzut și tu, Bridget. I-am văzut, sigur că i-am văzut, de ce să mint? Și e posibil ca și Kitty Carey să se fi dus cu el și să nu-i pese deloc de cearșaf sau de priveghi. Jack Smith zace plin de sânge pe câmp și nevastă s-a fuge cu altul în America. Oameni buni! Dar ce văd? Iată pe Mary Fallon, soția ucigașului. Doamne, ce întâmplare mi-ai scos în cale în ziua ta de sfântă. Mary, draga mea, Doamne, Mary, ce vorbește tot orașul? Și voi, ce tot spuneți despre bărbatul meu, Burton Fallon? Toată povestea asta că s-a dus să-l omoare pe Jack Smith e o minciună gogonată. Dumnezeule, dracu ne-a pus să venim astăzi. Acum liniștește-te, Mary Fallon. Tuturor le pare rău de dumneata. Și de ce, mă rog? De ce să le pară rău de mine? De voi înșivă să vă pară rău. Și rușinea să cadă asupra voastră pe veci la ziua judecății de apoi. Pentru cuvintele care le-ați rostit și minciunile care le-ați spus răpindu-i bietului om bunului nume și împingându-l la ruină. Asta ați făcut cu toții. Și tu, Sean Early, care era așa de cum se cade. De ce taci?
Hai, curaj, doamnă Fallon. Polițaii nu sunt atât de deștepți pe cât se cred. Cu siguranță că Barclay s-a descotorosit de ei. Dar dacă îl prind și îi pun o frânghie în jurul gâtului, nimeni nu o să spună că nu o merită. Asta așa e, Mary, ce faci? Așa vorbești, Sean Early. Asta gândești. Ai stârnit prea multă vâlvă făcând pe grozavul și doborând un om demn de tot respectul. O frânghie, așa-i? Ce merită? Ei, de o frânghie n-a avut nevoie decât soția ta, Brigit. Ca să-și lege vopceluța în ziua când a venit în casa ta. Că n-a adus cu ea decât o pătră, un penișor rochie. Pe când eu am adus 70 de lire și 2 paturi cu fulgi. Iar acum e mai țeapănă decât una cu o zese de 100 de lire. Mary Fallon. Prea multă vâlvă ai făcut, Sean Early. O frânghie, așa-i? Tot orașul e plin de mincinoși și de intriganți care te-ar spânzura pentru o jumătate de pahar de whisky. Oamenii ca voi n-ar trebui să creadă nici în lumina zilei, până nu se duc mai întâi să arunce o privire asupra ei. Și zi așa, să-l omoare pe Jack Smith. La urma urmei, unde ești, Martin Fallon? Dragul meu, omuleț liniștit, omul meu cum se cade. Tu care ești atât de prietenos și de nevinovat ca o vită neștiutoare de pe câmp. Dar n-ar face rău deloc dacă ar vărsa sângele vreunuia dintre voi. N-ar fi nicio pagubă. Să nu vă mai văd. Sean, Dumnezeule, ce văd? Ce-i, draga mea, ce-i? Ia uitați-vă, uitați-vă bine. Barclay Fallon! Barclay, tu ești de unde a apărut? Eu sunt. Întotdeauna mi-am spus că dacă e să cadă vreo nenorocire pe lumea asta, pe mine o să cadă. Să alerg după el cu furca asta, iar acum să nu știu cum să scap de ea. Să nu găsesc pe nimeni care să vrea să o ia și niciunde să o las. Dumneata ești Sean Early. Da, spune. Bine că te-am întâlnit. Vreau să mă duc acasă și nu pot să plec până nu scap de furca asta. Nu vrei să o ții până când Jack Smith o să Nu iau Barclay Fallon, îți foarte mulțumesc, dar nu... Doamnă Tape, ascultă-mă. De aici am luat-o. Lasă-mă să o vâr sub teșghea. Acolo o să fie în siguranță și nimeni nu o să dea de ea până când Jack Smith nu... Ia-ți furca de aici! Ce vrei să cadă necazul asupra mea și să mă pierzi? Dacă o găsește poliția aici, nu-mi trebuie. Măi frumos, în partea dumitale, doamna Tafi, aveam și așa destule griji cu furca. Am alergat cu ea peste tot și n-am putut să o las nicăieri. Mai bine nu puneam mâna pe ea niciodată și nu mă amestecam în treaba asta. Vrei să iei tu, James Ryan? Ai fost totdeauna un vecin bun. Aș face multe pentru tine, Barclay Fallon, dar asta niciodată. Dacă nu ia nimeni, poate e mai bine să o dau poliției. Cui? Ce spui, James Ryan? Ce să fac? O să te primească cu brațele deschise. Și pe tine, și pe Kitty Carey, nevasta roșcovanului Jack Smith. Întreabă și pe doamna Tarpei dacă nu o să fie așa. Chiar așa e, dar mă întreb însă cine va plăti priveghiul bietului Jack Smith? Ce? Priveghiul lui Jack Smith? Nu înțeleg. Cine v-a spus că Jack Smith Roșcovanu e mort? Tot orașul știe. Și de ce pricină a murit? De ce tăceați? James Ryan, spune tu. Asta e bună. Te pomenești că nu știi, Barclay Fallon, nu? Nu știi că a fost urmărit și doborât cu o lovitură de furcă, a? Lovitură de furcă? Nu știi nici că a fost găsit trupul pe fâneață. Pe fâneață. Poate că nu știi nici că poliția e pe urmele omului care a făcut asta. Omul care a făcut asta? Doamnă Tape. Și firește, nu știi că el a fost omorât de dragul lui Kitty Carey, nevastă sa? Ce spui de asta? Kitty Carey, nevastă sa? Da. Doamnă Tape, nu mai înțeleg nimica. Doamne, Dumnezeule, iartă-mă. Eu nu cred că mă mai pot mișca din locul ăsta. Auzi, eu să aduc aici furca asta și să mă trezesc față în față cu asemenea veste. James Ryan,
Sean Early. Ce tot vorbiți, Doamne, tati, spune-ți-mă! Ei, ce să mai spun? Mai bine uită-te cine vine. Nou judecător împreună cu Joe Maldon, polițaiul. Cred că e mai bine să o ștergeți de aici. Hai copii, Sean Early, hai! Așa, nu-i bine deloc să fie amestecat în treaba asta. Hai să pe aici, domnule judecător, faceți loc, vă rog. Faceți loc pe aici, domnule judecător. Știam că districtul e într-o stare proastă, dar nu mă așteptam să fiu pus în fața unei crime chiar de la primul bâlci. Întocmai, domnule judecător, sunt sigur că nu v-ați așteptat la așa ceva. Am făcut foarte bine că nu m-am dus acasă. Am mai prins câteva vorbe aici colo care mi-au trezit bănuieli. Da, domnule judecător. Ai auzit aceeași poveste de la toți acei pe care i-ai întrebat? Aceeași poveste, domnule judecător. Sau chiar dacă nu era aceeași, era foarte asemănătoare. Aha. Foarte asemănătoare, perfect. Perfect, ce face omul ăsta? Stă cu o furcă în mână? Are o privire vinovată. Crima a fost săvârșită cu o furcă. Ăsta e omul despre care se spune că a săvârșit fapta. Barclay Fallon în persoană. Pe semne că i-a fost greu să fugă și acum se afișează fără rușine. Un ocnaș în insulele Andaman a încercat același joc, dar nu i-a mers cu sistemul meu. Stai mai încolo, nu prea departe, și pregătește-te, rog, cătușele. Da. Ei, omule! Da, Știi ceva despre Jack Smith? despre Jack Smith, domnule? Da? Jack Smith, roșcovanul? Roșcovanu, da. Unde e Jack Smith? Chiar, unde o fi? Ce spui? Păi, e unde era și azi dimineață, în colțișorul lui. Își cânta cântecele, nu? Își mai aprindea pipa, hârșiind chibritul de talpaghetti. Pe talpaghetti, da. Te întreb pentru a treia oară, unde e? Nu-mi face plăcere să spun unde este. E o taină mare și apoi mi-e greu să-mi dau seama. E greu. Da, Spune-mi tot ce știi. tot ce știu. Ei bine, poate fi în 3 locuri. În paradis, Așa? în purgatoriu. Așa? Și mai poate fi... Prostii, astea-s fleacuri. Treci la subiect. Da, poate nu țineți cu clerul. Asta e învățătura clerului. Poate că țineți cu bătrânii. Ei spun că umbra rătăcește și sufletul e obosit, iar trupul se odihnește. Umbra. Da. Eram aproape sigur că l-am zărit pe Jack Smith acum 10 minute la colțul fierăriei și pe urmă l-am pierdut din nou. Credeți că i-am văzut fantoma? Domnule polițist, trebuie să notați tot ce spune. Te previm că scriem toate cuvintele tale. Poate că era supărat pe mine pentru că i-am luat furca. Poate că îmi va cere socoteală în ziua judecății de apoi. Nu m-aș mira deloc. În ziua judecății de apoi nu s-ar mira deloc. Da, mi-a apărut cam repede fantoma lui. Ha? Ce credeți? O să se ține după mine mereu, iar noaptea o să-și scoată hainele? Nu m-ar mira deloc? Spune-mi adevărul. Care a fost motivul crimei? Eu sunt judecătorul vostru, vorbește. Motivul a spus? Da, motivul, pricina. Păi, n-a fost niciun motiv. Ai face mai bine să mărturisești. Era vorba de bani? Da, de unde? Ce să fie avut bietul Jack Smith prin buzunare, în afară de mâinile lui, când și le ținea acolo? Vreo ceartă pentru pământ? Nici vorbă. N-a fost niciodată un hrăpăreț. Ar fi mai bine pentru dumneata dacă ai trece direct la subiect. Nu-mi place să vorbesc despre ce a fost. La ce bun s-a ascuns, că până la urmă tot se va descoperi. Sunt sigur că așa va fi. Așa. Mai ales că fiecare știe dinainte. Vă spun, dar șoaptă. Șoaptă, spune-mi. N-am să mint. La ce-ar folosi? Să nu cadă vina pe parohie, că o asemenea faptă nu s-a mai întâmplat niciodată până acum. Crima a fost făcută de dragul lui Kitty Carey. Kitty Carey, da. De fața lui Jack.
Pune-i cătușele, domnule polițai! Domnul! Pune-i cătușele imediat! Dă mâine coapte! Cătușele! Dumnezeule! Dumnezeule! Am scutit eu ceva osteneală. Știam eu că luat cum trebuie va mărturisi imediat. Totdeauna am spus că dacă o să cadă vreo nenorocire pe lumea asta, atunci numai pe mine o să cadă. Eu cu cătuși. Nu-i de mirare. Și tocmai acum vine și nevastă mea. Dumnezeule, ce-o să zică? Mere! Mere, ajută-mă! Ce e? Domnule judecător, toți oamenii din orașul ăsta spun minciuni, ne scocesc într-una, vorbesc pe seama bietului meu soț, care e cel mai cinstit om din lume. Spun că l-a omorât pe Jack Smith. Omul nu e de treabă, domnul judecător. Nu există om mai bun și mai prietenos în toate cele 5 parohii. N-a pricinuit nimănui nici cel mai mic necaz. Și acum ce văd în fața ochilor? Burton Fallon în mâna poliției cu cătușe. Burton, ce-ai făcut la urma urmelor? Ce-ai făcut? O mare nenorocire a căzut pe capul meu. Întotdeauna am spus, dacă e să cadă vreo nenorocire, apoi Ce-a făcut? Omul acesta e acuzat de crimă. Cine l-a acuzat? Ei! Nu-i credeți! Nu! Pe aici toți sunt mincinoși! Dați-mi bărbatul înapoi! Dați-mi bărbatul! E firesc să-i luați apărarea, dar nu trebuie să vă plângeți de vecinii dumneavoastră. L-am arestat pentru că l-a omorât pe Jack Smith. Chiar el a mărturisit. Să ne apere sfinții din ceruri! Dar ce a avut el de împărțit cu Jack Smith? E mai bine să știți totul din pricina unei aventuri de dragoste cu nevasta victimei. Cu nevasta lui Jack Smith? Da. Cu Kitty Carey? Doamne! Trădători! Mare rușine! Voia să o ducă în America, doamnă Fellow! Ce zici de asta, Mere? Îți spun că dacă... Taci! Da. Tu să taci! Da. N-am să mai ascult niciun cuvânt al tău. Ce ticălos nemernic ești! Stai liniștită până vorbesc. Ascultă ce spun. Când veneam spre oraș, stătea lângă mine în căruța trasă de măgar. Părea liniștit și respectabil. Și când colo ascundea atâta perfidie în inimă. Ce-ai făcut, Berkeley? Ce-ai făcut? Ți-ai pierdut mințile mele sau eu mi le-am pierdut? Și cât m-am chinuit pe lângă tine muncind ca o sclavă, iar tu bombăneai într-una, oftai și tușai. Mereu erai nemulțumit. Până și preotul obosise de atâta miruire câte ori ne-a amenințat că mori. Stai liniștită și ascult. Să arunci asemenea rușine asupra parohiei. Un lucru de care nu s-a auzit niciodată până acum. Vrei să închizi odată gura și să asculti ce spun? Și dacă ar fi fost pentru vreun soi de femeie mai arătoasă, dar pentru o stârpitură cum e Kitty Carey, care abia are 4 picioare înălțime și nici 3 dinți în gură, numai de nu și-o fi pus alții noi. Dumnezeu o să te răsplătească, Bertil Fallon, pentru neagra perfidie din inima ta, pentru păcătoșenia din mintea ta și pentru sângele roșu al bietului Jack Smith cu care ți-ai mânjit mâna. Mere, dar crede-mă, gândan... Ce-i asta? Iubitor, întoarce-te iară, sau eu către tine E vocea lui Jack Smith. N-am auzit până acum fantomă care să cânte. Vine după mine să-și ia furca. Hai, dați-i unul din voi furca și voi fi curat față de el acum și în vecii vecilor. Dumnezeu să aibă milă de noi! E James Smith, moroșcăvanul, omul care trebuia să fie privegheat. Ai venit de la groapă înapoi? Ești chiar tu? Viu sau mort, opriște pe nevastă pe Kitty Carey să-mi ducă omul cu ea în America. Dar ce, vi s-au rătăcit mințele la toți? De ce ar vrea nevastă mea să-l ducă pe Berkeley Fallon în America? Vrea să te lase Jack Smith. Ce? Să te părăsească și să mi-l ducă pe al meu departe de mine. Asta au pus amândoi la cale. Spărncat oricui spune asta. Cine a îndrăznit? Cine a spus? Atunci cine? El a spus.
Bartley Fallon, Lăsați-mă să-i crep capul! Jack, cum poți? Îl omor înainte de a apuca să plece cu nevastă mea în America! Jack, Lăsați-mă în pace! Polițai! Pune-i acestui om cătușele! Acum înțeleg totul. E un caz de falsă personificare. Un complot pentru a zădărnici planurile poliției. Când eram în insulele Andaman, un criminal din tribul Mopsa, un religios fanatic. Întocmai, domnule judecător, așa trebuie să fie și în cazul ăsta. Da, trebuie să-i ducem pe amândoi la locul crimei, să-i confruntăm cu trupul adevăratului Jack Smith. Am să-i sparg capul ăluia care îmi bagă țigările! Ai să spargi pe dracu! Am să cer ajutoare de la cazări. Domnule judecător, dacă în noaptea asta voi fi pus în aceeași celulă cu Jack Smith, iar lui îi se vor scoate cătușele, n-aveți nicio grijă. Crima se va produce. Să mergem! Faceți loc! Să mergem! Faceți loc, vă rog! Ați ascultat Împrăștiind veștile de Lady Gregory. Traducere de Victoria Gheorghiu. Adaptare radiofonică de Dinu Săraru. Distribuția a fost următoarea: polițaiul Dem Rădulescu, judecătorul Toma Caragiu, doamna Tapui Silvia Dumitrescu Timică, artistă emerită, Bartley Fallon Sandu Sticlaru, Mary Fallon Tamara Buciuceanu, Jack Smith Alexandru Arșinel, Tim Casey Horia Căciulescu, Sean Early Dem Savu, doamna Tali Dorina Lazar, James Ryan Gheorghe Oprina. Regia tehnică inginer George Buican. Regia de studio Crenguța Manea. Regia muzicală Nicolae Neagoie. Regia artistică Dan Puican.